Se aduce și acest argument. Este dreptul meu, acolo, mai ales în prima fază a sarcinii, nu putem vorbi decât de o masă de celule. Sunt acolo niște celule care pot fi oricând eliminate, fără niciun fel de probleme. O întrebare decisivă ar fi aceasta. Am dreptul să anulez și să suprim acea viață care acolo o văd că se dezvoltă? Întrebarea poate suna și așa. Când începe viața omului? Mi-e teamă că pentru cel care nu consideră viața ca un dar sfânt, așa cum ne spuneați data trecută, nici viața sa, evident că nici viața altuia sau iată a fătului nu este considerată un dar. Sunt argumente de tot soiul. Unele care spun nu pot considera embrionul, deci vorbim de făt în stadiu inițial. Argumentele pro-avort sunt în bună măsură pur intelectuale. Ce fel de argumente pune pe masă biserica creștină? Cum se raportează ea și cum justifică atât viziunea ei despre viață ca un dar, cât și combaterea punctuală, pas cu pas, a avortului? Ce fel de argumente sunt argumentele noastre, ale creștinilor? Cineva ar putea spune preoții pe de o parte, teologii de cealaltă parte, oamenii care au convingeri religioase mărturisite sau nemărturisite, socotesc firesc să susțină și să fie de partea celor care nu sunt de acord cu avortul, am spune pro-viață, pro-vita. Însă argumentele bisericii nu sunt doar argumente ale Scripturii, sunt în primul rând extrase din revelația dumnezeiască, pentru că asta ne ancorează. Revelația dumnezeiască, inspirată, însuflată de Dumnezeu, ne ancorează pe noi și ne dă garanția unei învățături adevărate, sănătoase, pe o temelie nu de tip ideologic, care astăzi rezistă, mâine trebuie să se decline pentru că vine o altă ideologie la modă. Avem așadar argumente din Scriptură și cuvântul dumnezeiesc care spune: alege viața. Altfel spus, Dumnezeu împărtășește omului viața și omul nu are dreptul să o suprime. Nici viața lui, nici viața altora. De ce? Pentru că nu el a dat această viață. El are datoria de a o primi, de a se ocupa și de a cultiva această viață pentru ca ea să fie una împlinită, pentru ca ea să nu fie trăită la întâmplare, ci în mod responsabil. Argumentele bisericii nu sunt unele care constrâng, unele care impun, ci sunt unele care au de partea lor și din ce în ce mai mult știința confirmă cuvântul Scripturii, vine doar să-l confirme, nu să-l susțină sau să-l descopere. Să confirme cuvântul Scripturii, unul bazat pe responsabilitate, unul care îl consideră pe Dumnezeu creator și susținător al vieții. Spunem noi într-o rugăciune la taina botezului că Tu ești, Doamne, Cel ce crești și păzești pruncii. Așadar, și zămislirea lor este și lucrarea lui Dumnezeu. Creșterea lor
în pântece și dezvoltarea embrionului, a fătului și apoi nașterea, toate sunt în grija și în lucrarea lui Dumnezeu. Trebuie să spunem și lucrul ăsta, că și cred cu toată convingerea că dincolo de rutină nu există medic, ginecolog, care să nu vadă minunea dumnezeiască în dezvoltarea unui făt, în nașterea lui, în toată această tindere spre naștere a fătului care se dezvoltă în pântecele mamei. N-are cum să nu vadă minune dumnezeiască acolo, pentru că ea este mult prea evidentă. O vede medicul însuși, o vede și simte clipă de clipă mama care poartă în pântece, văd și ceilalți, odată cu dezvoltarea unei sarcini, această minune care se petrece și atitudinea care este? Una care să suprime viața sau una care să răspundă la viață pozitiv, susținând-o, lăsându-o să se dezvolte și să vină om, cum spune Scriptura, că mama, atunci când se apropie momentul nașterii, se întristează și este cuprinsă de teamă și de spaimă, dar după ce naște uită de durerea ei că s-a născut om în lume. Părinte profesor, vă mulțumim pentru aceste tălcuiri ale temei noastre de astăzi și vă așteptăm data viitoare pentru a continua discuția noastră. Vă mulțumesc și eu. Dragi telespectatori, am discutat astăzi despre pericolele la adresa familiei, în special despre avort, cu părintele profesor Georgian Păunoiu, de la Biserica Sfânta Ecaterina, paraclisul Facultății de Teologie Ortodoxă Justinian Patriarhul din București. Vă așteptăm data viitoare la Cuvânt pentru Suflet. Pe curând! Obrad frumos cu cetina tot verde. Obrad frumos cu cetina tot verde. Tu ești copacul credincios ce frunza nu și-o pierde. Obrad frumos cu cetina tot verde.
place. Obrad frumos, obrad frumos, verdeața ta îmi place. Oricând o văd, mă simt voios și vesel ea mă face. Obrad frumos, obrad frumos, verdeața ta îmi place. Obrad frumos, obrad frumos, cu frunza neschimbată. Obrad frumos, obrad frumos, cu frunza neschimbată. Mă mângâi și mă faci duios și mă întărești îndată. Obrad frumos, obrad frumos, cu frunza neschimbată. Toată viața lui e plină de milostivire. Îngrijea bolnavi. Avea atâta duioșie și dragoste de om și smerenie. Deci toți erau mai buni decât el. Așa era părintele. Viața părintelui Paisie Duhovnicul, într-un film documentar realizat de Trinitas TV, acum pe DVD. Biserica Sfântul Elefterie Nou din capitală, Paraclis Patriarhal, și-a sărbătorit astăzi ocrotitorul. Sfânta Liturghie a fost oficiată de Preasfințitul Părinte Varsanufie Prahoveanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Bucureștilor. Corul Facultății de Teologie Ortodoxă Justinian Patriarhul din București va concerta în această seară la ora 16 în aula Facultății de Drept din capitală. În aula Magna Teoctist Patriarhul din Palatul Patriarhiei va avea loc mâine de la ora 18 concertul tradițional de colinde Răsăritul cel de sus. Casa de Cultură a Studenților din Craiova va găzdui în această după-amiază etapa finală a celei de-a 10-a ediții a festivalului concurs de tradiții și obiceiuri românești Glas de Înger. În Biserica Parohiei Acoperământul Maicii Domnului Titan din capitală va avea loc sâmbătă 17 decembrie, la ora 16, un concert de colinde susținut de un grup de peste 200 de elevi. În această seară, de la ora 17, în Catedrala Episcopală Înălțarea Domnului din municipiul Slobozia, va avea loc concertul de colinde Hristos se naște, slăviți-l. Trinitas TV vă oferă o incursiune vizuală remarcabilă pe muntele Athos, în grădina Maicii Domnului.
Descoperiți lumea plină de sfințenie a schitului românesc Prodromul, puterea și frumusețea credinței într-un loc îmbrățișat numai de apă, stâncă și cer. Lumină între cer și mare, schitul românesc Prodromul, din Sfântul Munte Athos, acum pe DVD. Dragi telespectatori, bine ați revenit alături de noi în vizita pe care astăzi o parcurgem într-o nouă parohie. Ne aflăm de această dată în mijlocul unei frumoase comunități, din care astăzi avem doar o mică parte, după cum ne spun gazdele noastre de astăzi, cărora ține să le mulțumim pentru găzduirea în mijlocul acestei frumoase biserici. Astăzi așadar vom cunoaște o comunitate, o parohie, care se află în centrul capitalei. Este vorba despre biserica ce are hramul Sfântul Mucenic Trifon, o biserică ce este cunoscută mai ales sub denumirea Cărămidarii de Jos. Cel mai bine este însă să-i lăsăm pe cei care ne-au primit astăzi în mijlocul lor să ne vorbească despre această parohie, despre istoricul bisericii și despre activitățile care se desfășoară aici. De aceea am să-l prezint pentru început pe Părintele Paroh, Părintele Dănuț Dumitru Badea. Doamne ajută! Bine v-am găsit și vă mulțumim pentru găzduirea astăzi. Cel de-al doilea părinte pe care o să-l prezentăm este Părintele Alexandru Vasile. Doamne ajută! Și vă spune și dumneavoastră, bine v-am găsit! Cel de-al treilea părinte slujitor în această biserică este Părintele Vasile Croitoru. Doamne ajută! Și Părintele Diacon Marian Bran. Doamne ajută și bun găsit! Părinte Paroh, am să încep cu dumneavoastră pentru acest debut al emisiunii noastre. Vreau să vă faceți o localizare a bisericii în care ne aflăm noi astăzi, pentru ca oamenii să își dea seama mai bine unde se află această biserică. Poate că sunt oameni care, eu știu, au trecut pe lângă această biserică și n-au știut că ea este aici, că se află aici. De aceea vă rog pe dumneavoastră să ne descrieți cum o putem găsi mai ușor. Biserica noastră se află în partea de sud a Bucureștiului, în partea dreaptă a râului Dâmbovița este situată Biserica Cărămidarii de Jos. Mai precis, în cartierul Tineretului, strada Piscului numărul 3, sector 4 din București. Este ușor de găsit pentru că noi am promovat și un site pe internet pentru cei care se descurcă cu căutarea pe internet, dar este foarte aproape de centrul Bucureștiului, de Piața Unirii. Practic suntem în zona Mihai Bravo, da? Aproape de Mihai Bravo. Mijloace de transport, 2 sau chiar 3 stații de la Piața Unirii cu metrou și vreo 4 stații cu autobuzul sau troilebuzul. Se poate veni pe Bulevardul Tineretului sau pe Calea Băcărești. Un acces mai rapid către această biserică. E adevărat. Este vizibilă din șosele principale? Este poate adevărat că nu este vizibilă din cele 2 magistrale, întrucât au fost construite blocuri cu peste 10 etaje, tocmai pentru a masca prezența bisericii aici, fiindcă, din câte am înțeles, în 1984-1985, biserica urma să fie demolată. Și atunci un arhitect, înainte de a trece conducătorul statului de atunci prin zonă pe aici, a mascat-o cu machete din blocuri ca să nu se vadă această biserică, iar când a trecut tovarășul, a luat macheta cu biserica, a băgat-o în buzunar ca să nu o zărească și să dea ordinul de demolare. Și în felul ăsta a scăpat-o de la distrugere biserica noastră, fiind acoperită și în partea stângă și în partea dreaptă de blocuri înalte care depășesc turla bisericii și nu se poate zări din magistrala sau din cele 2 magistrale. Practic, la vremea respectivă, conducătorul nici n-a știut că aici este o biserică.
Așa este, din nu a macheta știut, respectivă. pentru că un arhitect credincios a reușit să salveze prin aceste mijloace Biserica Cărămidarii de Jos. E frumos, în sensul că și alte biserici au fost salvate prin diferite măsuri, prin diferite idei destul de ingenioase ale unor oameni cu frică de Dumnezeu. Exact. Și cred că este un fel de a vedea cum lucrează Dumnezeu, cum El a salvat anumite lăcașuri sfinte din fața acestei furii care extermina tot în fața ei și nu mai ținea cont că este un lucru sfânt sau este pur și simplu un teren virar. Acolo era un plan foarte bine stabilit. Părinte, astăzi zona în care spuneți că se află biserica este cartierul Tineretului. Cartierul Tineretului. Dar odinioară nu era așa. Nu, odinioară, acum 80 de ani, se numea Mahalaua Cărămidarii de Jos. Era situată la vremea aceea, acum 80 de ani, la periferia orașului, la ieșirea din orașul București. Aici au fost așezați diferiți meșteșugari sau brezlere de atunci. Am putea spune că prima breslă care s-a așezat aici pe teritoriul parohiei noastre a fost cea a cărămidarilor. Cei care făureau cărămida. Exact. De aici vine și denumirea acestei biserici, pentru că ei s-au așezat aici din simplu motiv că aveam albia râului Dâmbovița, unde se găsea lut pentru a confecționa aceste cărămizi și aceste cărămizi au fost folosite, desigur, la construcția acestui edificiu, acestei biserici. Mai aveam și florari, odinioară aici, deoarece era în partea dreaptă a parohiei o mlaștină și era un pământ mănos pentru cei care cultivau flori, zarzavaturi și chiar viticultori aveam aici în zonă. Era un pământ fertil și potrivit pentru culturile de tot felul. De tot felul. Nu întâmplător și-au ales și hramul Sfântul Mucenic Trifon, cel care protejează pe agricultori în general. Biserica este înconjurată de blocuri, mai puține case, gospodării aproape deloc, nu? Bănuiesc că toate acestea s-au foarte pierdut. puține case în picioare. Între ce granițe se întinde astăzi parohia? Sau cu ce parohii se învecinează? Parohia noastră se învecinează cu parohia Manuca Vafu și Sfântul Antonie cel Mare. A rămas mai mică, dar avem o comunitate de credincioși și iubitori de Dumnezeu și oameni care frecventează Sfânta Biserică. Biserica în care ne aflăm noi astăzi nu este prima construcție care a apărut aici în zonă. Îmi spuneați că pe locul învecinat acestei biserici de astăzi au fost construite odinioară alte două. Vreau să-mi spuneți puțin despre începuturile acestei parohii și biserici, despre construcțiile care au fost și mai apoi să-mi vorbiți puțin despre istoria acestei biserici în care ne aflăm noi astăzi. Da. Odinioară, pe la 1630 și 1640, a funcționat o biserică din lemn aici. Apoi, după anii 1700, s-a zidit o biserică, ale cărui ziduri le-am găsit în anul 2000, atunci când am făcut consolidarea bisericii de astăzi. Iar biserica aceasta, în care ne aflăm astăzi, lucrările au început în 1856. Piatra de temelie s-a pus în anul 1854, în luna august, ziua 12. Lucrările au început 2 ani mai târziu. De unde știți cu atâta precizie când a fost pusă piatra de temelie? Mai avem date, am căutat în arhiva bisericii și am găsit datele acestea și le-am găsit și în alte arhive ale unor biserici. Spuneam că biserica a început să se construiască în 1856, între anii 1866 și 1870 s-a terminat, dar nu în forma pe care o vedeți astăzi. Rigorile legii au făcut să abandoneze planul inițial de construcție al bisericii și de la ferestre s-a construit biserica din lemn și chirpici și chiar turele bisericii. Asta a fost probabil și o soluție puțin mai ieftină pentru oameni. Probabil că pentru vremurile atunci, posibilitățile materiale în acele vremuri au făcut să fie biserica construită în acest fel. Dar acest lucru a durat deci de la 1870 până în 1922, când printr-o nefericită întâmplare un tinichigiu și-a uitat cărbunii aprinși sus pe turla bisericii
Și noaptea fiind vijelie, s-a răsturnat acești cărbuni, a luat foc acoperiș și întreaga biserică. Spun contemporanii zilei și puteți citi în presa acelei vremi că biserica a ars până la ferestre. Doar zidurile până la ferestre au mai rămas. Deci partea de lemn, toată a fost distrusă. Astfel, preotul Gheorghe Păunescu, o mare personalitate a parohiei noastre, numit la această parohie încă din anul 1912, la vârsta de 28 de ani, a inițiat o colectă și s-a format un comitet, avându-l președinte pe primul întâi stătător al bisericii noastre, patriarhul dr. Miron Criste. Această colectă a fost făcută la nivel național și între anii 1922 și 1930 s-a reușit să se construiască biserica de astăzi pe care o vedeți astăzi și nu numai. Alături de biserică, Părintele Gheorghe Păunescu a construit și Ateneul Cărămidarii de Jos învecinat, în care o să vă spun ce activități filantropice și culturale se desfășurau la acea vreme. Trebuie să precizăm că părintele de care pomeneați, Părintele Gheorghe Păunescu, este una dintre cele mai importante personalități care au păstorit această biserică, nu? Dânsul fiind contemporan cu acele evenimente, pe de-o parte nefericite, dar în același timp și cel care a realizat această lucrare. Ne referim la refacerea bisericii după acel incendiu și la acea construcție care pentru o vreme a servit la diferite activități culturale, filantropice și așa mai departe. Spuneți-mi care sunt, ca o recapitulare pentru acest capitol, care au fost principalii ctitori ai acestei biserici? Principalii ctitori ai acestei biserici au fost familia regală, principele Carol al II-lea, viitorul rege, împreună cu regina, generalul Ieraclie Nicoleanu, prefectul capitalei, Vasile Marinescu, episcop al bisericii și antreprenor, având o fabrică de lemn în zonă, și preotul Gheorghe Păunescu, pe care îi avem pictați la intrarea în biserică, ctitorii acestei biserici. Unul dintre motivele pentru care îmi spuneți că însuși principele Carol al II-lea a fost și este considerat ctitor al bisericii, este contribuția sa materială pe care a adus-o la zidirea bisericii. A vrut să fie un exemplu în acest sens, de aceea din domeniile regale a dăruit 30 de vagoane de lemn de stejar pentru a porni la această campanie de reconstrucție a bisericii. Practic, la vremea respectivă a fost într-adevăr primul care a avut această inițiativă și probabil că acestui gest, da, mai ales că era vorba despre unele dintre cele de mai altfel, importante întregul mobilier pe care l-ați admirat, catapeteazma, strănile, este confecționat din lemnul din pădurile regale. Atunci, pe bună dreptate, putem să considerăm pe Carol al II-lea unul dintre ctitorii acestei biserici. Noi să ne îndreptăm acum atenția către cel de-al doilea slujitor al acestei biserici, Părintele Alexandru Vasile, Doamne ajută, și cu dumneavoastră să vorbim despre unele dintre activitățile pe care le desfășurați aici. Până acum am vorbit cu Părintele Paroh despre istoricul bisericii și al parohiei. Vreau să spuneți dumneavoastră care este sarcina, în afară de cea de slujitor a Sfântului Altar, în cadrul acestei parohii. Sigur că fiecare preot are o anumită responsabilitate în cadrul acestei parohii și dacă eu mă ocup cu pangarul bisericii, Părintele Vasile se ocupă cu biblioteca parohială. Însă, în afară de aceste responsabilități, se derulează și cele două proiecte, în special proiectul Hristos împărtășit copiilor, de care răspund personal, și proiectul Alege Școala. De acest proiect, Alege Școala, m-am ocupat împreună cu Părintele Colectorul Vasile. În legătură cu proiectul Hristos împărtășit copiilor,
încă de la început, de când s-a inițiat acest proiect de acum peste 3 ani, am încercat să avem o relație foarte bună cu copiii de la școala 97, este una dintre școlile care se află aici. Este una din școlile care sunt aproape de biserica noastră și cu care în fiecare an am încheiat un protocol de colaborare în sensul acesta al activității noastre catehetice și vreau să vă spun că în fiecare săptămână fiecare dintre preoții și diaconii slujitori la această biserică țin o cateheză cu copiii de la școala 97. Colaborăm foarte frumos cu profesorii de religie. Acest lucru este ceea ce se face concret aici în biserică. Sigur, ne referim la dialogul pe care îl aveți cu copiii. Cum reușește un preot să ajungă la sufletul unui copil? Cum ați observat dumneavoastră că vine și din partea copiilor un sentiment din acesta de apropiere? Sau când este mai vizibil acest sentiment? Sigur că acest sentiment este mai vizibil în ciclu primar, când copiii sunt mai mici, sunt și mai sinceri și vin cu mai multă dragoste la biserică. Însă dacă au această educație moral-religioasă în mod continuu și după aceea și în ciclu gimnazial, vin cu aceeași dragoste și de aceea în parohia noastră, în biserica noastră mai bine zis, vin profesorii, dar și învățătorii cu clasele de copii înainte de marile praznice împărătești, nașterea Domnului și învierea Domnului, pentru a-i spovedi și a-i împărtăși. Nu este praznic împărătesc important la care să nu avem copii. În afară de modul acesta organizat pe care îl avem, și la alte praznice împărătești vin copiii singuri și se spovedesc și se împărtășesc. Mergem mai departe cu discuția la Părintele Vasile Croitoru. Doamne ajută! Și din nou bine v-am găsit. Părinte, dumneavoastră vă ocupați de un alt proiect implementat la nivel de Patriarhie. Este vorba despre proiectul Alege Școala, nu? Da, împreună cu Părintele Vasile Alexandru ne-am ocupat de acest proiect. Cum este lucrul cu tinerii, cu copiii, să spunem? Din ce am observat eu față de copii, trebuie să fie apropiat. Asta înseamnă ce anume? Ce presupune această apropiere? Apropiat și blând, aș spune, pentru că, nu știu, există două tipuri de abordare. Pe de o parte, chipul acelui pedagog aspru, care spune copilului ce trebuie să facă și se impune. Pe de altă parte, chipul omului blând, care povestește copilului, îi explică, nu îl ceartă atât de des. Mai au copiii răbdare să mai asculte și povești, dincolo de era asta a vitezei, când informația circulă foarte repede? Au răbdare și le și place. Vreau să spun că am un pic de experiență în domeniul didactic, am predat 2 ani ca profesor de religie înainte de a fi preot. Și cred că experiența asta vă ajută destul de mult. Și da, și tocmai atunci am observat că a afișa o blândețe față de copii este mai profitabil, să spun așa, mai bine pentru ei, în a-i ține aproape și de preot și de biserică. De fapt, cred că asta și așteaptă copiii de la un preot, nu? Să manifeste acea blândețe specifică, să spunem. Sigur că da. Deci, am urmărit și cred că este bine să asociem imaginea preotului cu a omului blând, care vorbește frumos copiilor, care îi ține aproape, nu așa? Pentru că anii trec, copiii vor crește și poate că uită unele dintre ce le spunem noi, fie în biserică, fie la școală, nu așa? Dar copilul crescând rămâne totuși în minte cu imaginea acelui părinte care le vorbea frumos, care le dădea acolo, nu știu, o bomboană, sau era blând și înțelegător, pur și simplu. Eu însumi am aceste amintiri de la alți preoți. Cam cu ce fel de categorii de copii lucrați? În principal cu copii de la școala generală, fiindcă școala 97, care este în apropiere, are copiii de vârsta aceasta,
dar mai vin ocazional și copii mai mari, nu așa, chiar dacă depășesc 14 ani, tot copiii pot fi numiți. Încercați probabil să adaptați mesajul catehezei dumneavoastră pentru fiecare grupă sau ceva care se potrivească pentru toată lumea care participă. Le vorbim, cel puțin eu așa încerc, cred că este mai bine, le vorbesc mai ales despre lucruri de ordine general al credinței cu care ei trebuie să rămână. Celelalte detalii le primesc la școală, pentru că așa cei doi profesori de religie de la școala 97 sunt niște oameni deosebiți, își fac treaba foarte bine și copiii vin și ne mai întreabă pe noi preoții ce n-au înțeles eventual acolo. Într-un fel este normal, întrucât ei stau într-o sală de clasă, dar venind în biserică văd lucrurile pe viu, văd nu așa chiar și cum arată un preot în biserică, cum se ține o slujbă, ce anume pot învăța, ce lucruri noi se potrivi, totdeauna există ceva de învățat. Dacă am vorbit până acum despre, să zicem, partea istorică, despre aspectul cultural sau educațional al lucrurilor care se întâmplă aici în parohie, vreau să ne mutăm puțin cu discuția la unul dintre consilierii acestei biserici. Este vorba despre domnul profesor universitar Remus Rus. Noi vă spunem bun găsit în parohie, de data aceasta într-o ipostază oarecum nouă pentru dumneavoastră, care lucrați mai mult cu tinerii studenți de la Facultatea de Teologie. Doamne ajută! După părinții slujitori ai Sfântului Altar, episcopul are un rol fundamental în biserică. Din această pricină dați-mi voie să vă zic bine ați venit la noi și să știți că vă primim cu interes, căldură și dragoste. Funcția pe care o am în biserică este deosebită de cea de la facultate. La facultate lucrez cu oameni tineri, întotdeauna vorbesc mai mult decât ceilalți. De când aici este puțin aici diferit. Trebuie să ascult mai mult și să urmăresc lucrurile din umbră, pentru că rolul de epitrop este unul de echilibru și de chipzuință. Omul trebuie să fie foarte chipzuit, foarte ponderat, foarte echilibrat, pentru ca foarte să realist. dăm și realist în același timp, ca să dăm măsura timpului, a lucrurilor, a posibilităților pe care parohia le are. Cu atât mai mult cu cât, așa cum spuneam, nu trebuie, sau mă rog, pe primul plan este sigur organizarea și administrarea Sfântului Lăcaș, dar mai sunt și alte activități pe care le desfășurați în colaborare și la inițiativa Părintului, bănuiesc. Fără îndoială, dar în primul rând să știți, noi dorim ca biserica noastră să fie o biserică foarte frumoasă, să fie competitivă cu orice altă biserică din București. Deci frumusețea bisericii noastre trebuie să fie așa cum a arătat ea odinioară la început. În același timp, dacă o biserică este frumoasă, este atractivă pentru toți credincioșii care vin la biserică și vin cu dragoste. Ei se deschid mai mult față de biserică, față de nevoile ei, față de planurile ei de activitate. Iar biserica noastră are planuri, lucrează, aș zice eu, pe foarte multe planuri. Planuri educative, planuri de ajutor social, planuri culturale. Deci avem o activitate, i-aș spune, multilaterală în ceea ce privește posibilitățile pe care noi le avem în prezent. Desigur că aceste activități, toate în ansamblul lor, sunt inițiative foarte constructive, dar desigur că părintele nu poate lucra singur pentru a le duce la îndeplinire. De aceea are nevoie de oameni de nădejde, oameni cu experiență. Dumneavoastră cred că aveți această experiență în mod deplin. Mă refer și aici la faptul că sunteți un vechi enoriaș al parohiei. De când sunteți aici? Eu sunt enoriaș din 1978, când încă cartierul Tineretului era în construcție. Deci am
oarecum istoria cartierului se leagă și de prezența mea sau eu mă leg de istoria cartierului mai degrabă. A fost un cartier de oameni în perioada respectivă care trăiau în căsuțe mai micuțe, așa. Își doreau foarte mult să vină să trăiască în blocuri. Acum nu ne mai dorim să trăim în blocuri, fiindcă e o cheltuială, se pare mult mai mare să locuiești într-un bloc, dar la vremea respectivă erai invidiat dacă trăiai într-un bloc, pentru că aveai căldură, apă și cele necesare. Toate la dispoziție. Toate la dispoziție. Dar nu la asta vreau să mă refer. Planul social s-a schimbat din 1978 până în prezent. Biserica a fost mereu aici, oarecum punctul de atracție pentru oameni. Cei care am fost tineri la vremea respectivă am devenit oameni în vârstă și împreună cu noi nepoții și toți ceilalți copii și nepoții ne-au adus la biserică. Ați crescut în mijlocul acestei comunități, respectiv în biserică, pentru că trebuie să amintim și lucrul acesta. Biserica Cărămidarii de Jos a fost și este în continuare în mijlocul parohiei. Este în mijlocul cartierului, aș putea spune. Chiar dacă o parte din cartier, două părți din cartiere au fost date altor parohii, iar biserica noastră rămâne încă în centrul cartierului. Este punctul central. Sigur, un punct de referință, ca să spunem așa. Un punct de referință, sigur că da. Și chiar dacă de o parte și de alta este flancată de blocuri înalte, ca să fie ascunsă, să nu fie dărâmată, cum a zis și părintele paroh, ea rămâne totuși un punct de referință, pentru că întotdeauna când vine cineva, de exemplu, să mă viziteze, eu îi spun, de la timpuri noi vii până la biserica Cărămidarei de Jos și întreb unde e biserica și eu stau vis-a-vis de biserică. Deci biserica pentru mine este punctul de referință și cred că pentru majoritatea celor care suntem aici. Faptul că în fiecare duminică biserica noastră este plină, faptul că nu numai duminica, ci în fiecare sărbătoare biserica noastră este plină, e o dovadă că biserica rămâne punct central pentru majoritatea. E adevărat că cei tineri fiind mai ocupați, unii dintre ei fiind plecați în străinătate, nu sunt prezenți cu noi, dar cei care vin aici se roagă pentru tinerii plecați. Și bătrânii care suntem în biserică îi dăm, zic eu, tăria atât cât se poate. Rămân puțin cu discuția tot la dumneavoastră, pentru că puteți să-mi spuneți poate cel mai bine dintre toți cei pe care îi avem alături de noi astăzi, prezența tinerilor în biserică, pentru că dumneavoastră aveți un dialog cu tinerii atât la facultatea de teologie, cât și poate și în biserică. Este prezența tinerilor astăzi un element de garanție pentru viitorul de mâine al bisericii? Dialogul meu cu tinerii este pe mai multe paliere, aș spune. Am fost profesor la filosofie, am fost profesor la teologie, la facultatea de teologie, am predat la sociologie, în prezent mai sunt încă la Universitatea de Teatru Ilie Caragiale în programul de doctorat. Am predat până în 2009 și acolo cursul de istoria și filosofia religiilor. Deci, segmentele de tineri pe care eu i-am avut, pot să spun că în majoritatea cazurilor au fost suficient de echilibrate, suficient de mature pentru ca să înțeleagă ceea ce eu le-am spus la disciplina de istoria religiilor. Iar în afara teologiei, unde istoria și filosofia religiilor este văzută într-o anumită perspectivă, pentru că aici am pregătit preoții, dincolo, istoria și filosofia religiilor am folosit-o mai mult ca un mijloc de a deschide apetitul, interesul direct al tânărului pentru credința creștină în mod cu totul special.
Pentru că pot să vă spun, de exemplu, în 1990, când am început să predau la filosofie, le-am vorbit despre hinduism, budism, religiile păgâne ale vremii noastre și la un moment dat cineva se scoală și îmi zice, bine, domn profesor, dar de ce nu ne vorbiți despre creștinism? Și în special despre ortodoxie, fiindcă asta e credința noastră. Și atunci mi-am dat seama că în realitate ei veneau la istoria religiilor nu ca să învețe despre budism sau hinduism sau islam, ci să-și învețe propria credință pe care nu o cunoșteau. Lucrurile s-au schimbat, ei au învățat, acum fac educație religioasă în școală. Cu toate acestea, pot spune că există în contextul celor care sunt, de exemplu, la teatru sau la filosofie, în măsura în care mai am legătura și cu filosofia, dar cu cei de la teatru vă spun că există un interes cu totul aparte față de credința specific ortodoxă. Asta este un lucru îmbucurător, cu atât mai mult cu cât putem spune că dumneavoastră probabil ați privit, eu știu, perspectiva de a preda filozofia și istoria religiilor tocmai din această privință a științei care conduce către credința creștină. Știți ce se întâmplă? Noi de obicei facem greșeala de a vorbi tinerilor despre obligativitățile pe care ei trebuie să le aibă față de biserică, că trebuie să vină la biserică, fără a încerca să le argumentăm într-un alt plan, în planul intereselor lor personale, relația cu Dumnezeu. Unii se tem de Dumnezeu pentru că viața îi duce la un așa nivel, într-un astfel de context, încât mereu îl consideră pe Dumnezeu că stă la colț și îi pedepsește pentru ceea ce fac ei. Viața tânărului este așa cum este, noi trebuie să o luăm așa cum este. Ceea ce eu am încercat să le fac, să le amintesc tinerilor, este faptul că în creștinism Dumnezeu nu este cel care pedepsește, Dumnezeu este cel care în realitate îl iubește în mod cu totul special pe cel păcătos, care își aduce aminte că sus există o ființă iubitoare. Și modul meu de a aborda în perspectiva unei teologii a iubirii, relația dintre studentul meu și mine și biserică a dat foarte multe roade, pentru că nici nu știți câți dintre studenții și studentele, inclusiv profesoare și profesori, mi-au cerut să îndrum către duhovnici care să le asculte tainele sufletului. Noi o să ne mai întoarcem la această discuție. Aș vrea puțin să discutăm cu Părintele Diacon Marian Bran. Doamne ajută! Unul dintre slujitorii acestei biserici, din ce an? Din anul 2009 sunt slujitor la această biserică în calitate de diacon, dar până atunci am fost timp de 8 ani de zile cântăreț al acestei biserici. Deci, timp în care ați avut destulă vreme să cunoașteți atmosfera acestei biserici, eventual să și participați la unele dintre activitățile desfășurate de Părintele în colaborare cu Consiliul Parohial, cu Comitetul de Femei. Vreau să-mi spuneți astăzi, pentru că vorbeam ceva mai devreme cu Părintele Alexandru, de faptul că fiecare preot, diacon, slujitor aici are o anumită răspundere, să spunem, pentru că tocmai preotul paroh nu poate să le ducă chiar pe toate, nu? Așa, vreau să-mi spuneți dumneavoastră care vă este drumul pe care îl urmați în cadrul acestei parohii. În calitate de diacon, așa cum se știe, este ajutător al fiecărui preot în fiecare activitate pe care de la slujirea la slujbe și continuăm până la activitățile sociale desfășurate în această biserică. Este bine cunoscut faptul că biserica noastră are un program pe care îl desfășoară. Și e foarte consecvent. Bineînțeles, este un program lunar cu ajutorul membrilor Consiliului Parohial, cu ajutorul doamnelor din Comitetul Parohial și cu ajutorul enoriașilor și, bineînțeles, al bisericii. Se face un efort substanțial
lunar de a aduce câte un pachetel către bătrânii aflați în centru de îngrijire de la Sfântul Vasile. Ați participat la această activitate direct? Da, bineînțeles că am participat, fiecare dintre preoți au participat la această activitate. Care este reacția oamenilor când vă primesc acolo o dată pe lună? Sincer, în cuvinte este greu de descris. Numai fiind la fața locului și uitându-vă ochii acelor bătrâni, simți ce se întâmplă în sufletul lor, câtă bucurie este de a vedea pe cineva că vine să-i viziteze. Acel pachetel pe care noi îl ducem este un lucru, este un dar pe care îl ducem. Ei sunt foarte bine îngrijiți, însă bucuria lor este aceea de a vedea pe cineva că îi vizitează. Inclusiv, și probabil că de cele mai multe ori vă și așteaptă. Ei ne așteaptă, pentru că se știe foarte bine că acest program noi derulăm de mai bine de 10 ani cu acest centru de îngrijire al bătrânilor. Mulți ne cunosc, mulți știu de unde suntem și mulți ne așteaptă în perioada, mai ales a sărbătorilor, în perioada Crăciunului. Ei așteaptă câte o iconiță, câte un calendar să le dăm pe lângă acel pachetel pe care noi îl facem pentru fiecare dintre acel bătrân ce se află acolo. Este undeva în jur la 100 de persoane ce se află în îngrijire la acel centru. Ceea ce nu este deloc puțin, Părinte. Așa este. Deja aveți această tradiție de când? Din 1995. Trebuie să spun că acest centru social de îngrijire bătrân Sfântul Vasile, care acum se află undeva în cartierul Berceni, la vremea aceea, adică în anul 1995, se afla pe strada Radu Vodă, în apropierea seminarului teologic. Dar acolo s-a retrocedat clădirea și autoritățile au fost nevoite să mute grabnic bătrânii într-o altă locație. Cum a pornit această inițiativă de a ajuta chiar pe acești bătrâni? Am mai spus și într-o altă emisiune, tot pe postul Trinitas, că am fost elev al Seminarului Teologic București. Și între anii 1980, 1985, 86, treceam pe acolo și îi vedeam pe acești oameni în vârstă, neajutorați și care întindeau mâna după orice ajutor. Era o covrigărie în zona Unirii și atunci, neavând posibilități materiale noi ca elevi, ne luam câte 5-6 covrigi și pentru colegii noștri și pentru noi. Și întorcându-ne din oraș, împărțeam marea parte a covrigilor calzi acestor bătrâni și apoi cu ce rămâneam mai duceam și la colegii mei. Dar ideea aceasta m-a urmărit tot timpul. Și ați rămas cu nostalgia. Am rămas cu această liceu. Nostalgie, dar întâmplarea sau nu a făcut să vin la această parohie, Cărămidarii de Jos. Și mi-am adus aminte de acești bătrâni care erau în suferință, nu neapărat în suferință materială, că o cană de apă sau ceva de mâncare întotdeauna se găsește. Da. Dar era nevoie, în primul rând, la vremea aceea, de o consiliere spirituală. Aveau nevoie de un duhovnic. Vreme de câțiva ani nu aveau preot la Radu Vod acolo și am fost duhovnicul lor până când s-a mutat la noul așezământ Sfântul Vasile, când a fost numit și un preot. Dar ei aveau nevoie de cineva care să știe că are grijă de ei, care să știe că se interesează de ei. Aveau nevoie de o legătură spirituală și nu numai, pentru că rudele lor în mare parte îi părăsiseră, îi abandonează. Și atunci noi am devenit noile rude spirituale lor, noi enoriași și creștinii care m-au ajutat, pentru că singur nu am putut să fac acest lucru. Și iată că această tradiție a continuat de atunci și până astăzi și sper că și pe viitor, fiindu-le copiilor sau nepoților acestor oameni aflați în singurătate. Practic aici era marea lor suferință. Exact. Marea suferință a bătrânilor care se află în această situație este singurătate. Faptul că cineva nu mai întreabă de ei, că au fost oarecum uitați sau marginalizați, sau oameni care, o să vedeți, nu avem timp astăzi, fiecare are istoria lui, ca orice om. A fost cineva în viața aceasta. Dar societatea l-a uitat, l-a abandonat, l-a aruncat
la, spunem noi, lada de gunoi a istoriei. El există, dar nu există dacă cineva nu se mai interesează de el. În speță rudele. Și atunci noi am considerat că este nevoie de această legătură spirituală, pentru că și ei au nevoie a nu fi uitați de societate, dar mai cu seamă de biserică. Pentru că ei sunt membri. Acest gest a venit ca o normalitate din partea dumneavoastră, celor care oarecum îi cunoșteați pe acești bătrâni sau, mă rog, știați situația lor și ați vrut să le întindeți o mână de ajutor atunci când acești bătrâni probabil că simțeau această nevoie. Vreau să vorbim acum cu doamna Gheorghița Badea. Doamne ajută și bine v-am găsit. Doamne ajută, bine ați venit. Cu dumneavoastră vreau să discutăm puțin despre începuturile venirii dumneavoastră în această parohie, odată cu părintele. Și mai târziu vreau să vă întreb și cum este relația dumneavoastră ca preoteasă cu membrii bisericii, membrii parohiei. Dar, pentru început, spuneți-mi cum a fost venirea dumneavoastră aici. Da, implicarea mea în viața parohiei Cărămidarii de Jos începe în 1995, când soțul meu, părintele paroh Dănuț Badea, este numit preot la această parohie. Venind dintr-o altă parohie, da? Venind dintr-o altă parohie, chiar din comuna noastră natală. Desprinderea a fost destul de grea, dar și aici era o misiune de realizat. Cât a stat acolo în parohie? Acolo am stat 8 ani de zile. Timp în care și acolo părintele a derulat proiecte importante și atunci cred eu și cred bine ca un merit, ca o recunoaștere a activității a fost numit la o parohie în oraș. Bănuiesc că trecerea aceasta de la comuna pe care o cunoșteați bine, fiind locul de baștină, locul natal, și trecerea într-un oraș aglomerat cu alte cerințe, cu alte greutăți, a fost ceva mai dificilă la vremea respectivă, nu? Sigur că orice frământare la 5 ani după Revoluție, orice mutare înseamnă o nouă adaptare, înseamnă alte condiții și implică un efort deosebit din partea celui care vine într-un loc nou. Și o nouă provocare. Și este o nouă provocare, într-adevăr, pentru că atunci când am sosit în 95, mi-aduc aminte că am găsit aceeași biserică frumoasă, impunătoare, dar cu nevoie grabnică de reale îmbunătățiri. Și sunt bucuroasă că astăzi, după 16